În materialul de azi o să discutăm despre altoirea sub scoarță, pe un diametru mai mare. Vedem care este procesul corect, după care vom face comentariile aferente acestei lucrări. Primul lucru pe care trebuie să-l faceți este să luați un fierăstrău și să secționați total, fără să distrugeți prea mult zona de inserție, ramura pe care vreți să o altoiți, exact cum se vede aici. După care luați un cuțit foarte fin și curățați zona respectivă. Aveți nevoie de un cuțit fin care să taie foarte bine. Și curățați toate aceste margini. Preferabil secțiunea să fie de jos în sus. După ce ați făcut acest lucru, deșiți puțin buza din partea lemnoasă. Și acesta este primul proces. După aceea, poziționați lama briceagului sau a cuțitului pe suprafața ramurii secționate și apăsați spre interiorul acesteia până ajungeți la țesutul lemnos și străpungeți foarte bine partea de coajă. După aceea, cu o forțare, prindeți de această zonă și vedeți, s-a despicat coaja. În funcție de diametru pe care îl faceți, puteți să faceți mai multe secțiuni sau mai puține. În cazul de față, eu voi face doar două. Deci mă duc până aproape de țesutul lemnos, după care forțez ca această coajă să se desprindă oarecum de partea lemnoasă. Următorul pas va fi să luați altoiul, faceți o secțiune care să vă rămână o porțiune liberă până la primul mugure și care să fie aproximativ egală cu dimensiunea secțiunii pe care ați făcut-o. După aceea numărați 3 muguri, 1, 2, 3 și faceți o altă secțiune în partea de sus. Următorul pas pe care trebuie să-l faceți va fi să faceți un fel de pană, după cum vă arăt eu imediat. Da? Deci veniți pe partea opusă a mugurelui și mergeți o secțiune ușoară. Da? După care, în zona în care s-a desprins coaja, aici, dacă el va fi poziționat astfel, cojiți foarte ușor, dar fără să ajungeți la lemn pe partea altoiului. Deci luați doar stratul acela maro, micuțe. Vedeți? Uitați, aveți nevoie de un briceag sau un cuțit care să taie foarte bine. După care, dumneavoastră, cojiți toată zona, da? Vedeți, da? În zona în care vine cu coaja, intrați puțin și în țesutul lemnos, exact cum se vede aici. Da? Astfel încât să vă rămână o parte a stratului cambial, a zonei în care circulă seva. După care, tot ce mai aveți dumneavoastră de făcut este să faceți o parte ascuțită în această zonă, care să intre efectiv în zona respectivă. După care, începeți și bateți pur și simplu sau forțați intrarea acestui altoi în lemn. Exact cum am făcut eu aici. Îl facem și pe celălalt, după care focalizăm să vă arăt exact prin. La fel am procedat și cu acesta. Vedeți teșitura aici. Dumneavoastră puteți să mai faceți o teșitură și în partea asta în funcție de cât de groasă este coaja. Și după aceea forțați altoiul care să facă prinderea între coajă, între stratul cambial al portaltoiului cu altoiul. Vedeți? Da, țineți mâna aici, l-ați forțat, a intrat. Haideți să vocalizăm, să vedem despre ce este vorba exact. Și uitați, vedeți? Deci partea verde a coajei, pe unde trece seva, face contact cu partea verde coaja altoiului. Deci cea al portaltoiului cu cea altoiului. La fel și în partea aceasta. Aici, da, vedeți? Deci coaja aceasta face efectiv contact cu stratul cambial al altoiului. Și dacă potrivirea este corectă, și la dumneavoastră prinderea altoiului va fi una corectă. Iar acum bandajați și strângeți foarte tare. Este contraindicată folosirea zmoalei sau a masticului sau orice, pentru că se pot face scurgeri care să facă o zonă tampon între partea de prindere a altoiului
cu ce aportă altoiul, lucru pe care nu și-l dorește absolut nimeni. Iar acum tot ce mai aveți de făcut este să bandajați foarte strâns și să sigilați oarecum această rană deschisă. Eu folosesc întotdeauna bandă izolatoare pentru că îmi asigură o izolare perfectă, adică nici aerul nu intră. În schimb, la folie alimentară sau la celelalte, mai facem un oarecare condens și permite aerului să intre. După ce v-ați dus pe această zonă și ați ajuns până în acest punct și el este strâns, ieșiți puțin și veniți cu bandă izolatoare care să sigilați efectiv fiecare dintre altoi. Observați? Vedeți? După ce mai dați o bucată de bandă, veniți și în partea de sus și faceți sigilări și aici. Și aceasta este altoirea sub scoarț. Iar acum vine întrebarea aceea întrebătoare, cum se spune la noi. Este benefică această tehnică? Atâta timp cât diametrul ramurii nu este unul foarte mare, eu zic că rentează și că este o tehnică mai greoaie pentru cei care sunt începători și de aceea aș recomanda altoirea în despicătură pentru ei, aici fiind un nivel puțin mai avansat. Dar totodată cu cât dimensiunea ramurii altoiului, pe cea pe care altoim, este mai mare, cu atât mai mult șansa ca altoiul dumneavoastră să se dezvolte corect și să reziste vigeliilor, intemperiilor și așa mai departe, este una mai mică. Deci eu nu aș recomanda sub nicio formă, niciun tip de altoire pe o ramură mai groasă decât cea pe care ați văzut-o în filmare. Pentru că porțiunea în care ea se vindică și se calusează nu va mai fi ținută foarte bine de țesutul lemnos și sub acțiunea intemperiilor aceasta poate cădea și se va rupe, iar dumneavoastră vi se va apărea rău. În schimb, dacă aveți o ramură groasă și vreți să o altoiți mai de jos, veniți în primul an cu fierăstrău, faceți niște secțiuni deasupra unor internoduri, adică acolo unde se vede o buclă, o umflătură mică, că acela este un hudormin, acela va stimula niște creșteri lacome, iar anul viitor veniți și altoiți în lacomii respectivi cu semicopulație, copulație perfecționată sau despicătură, urmând ca anul viitor, după ce s-a prins altoiul, să secționați total ramura respectivă, iar acela va prelua cu țesut, cu tot, va îngroșa, va face o curbă mică, se va duce vertical și dumneavoastră veți avea un pom care va dăinui. În schimb, cu cât ramura pe care altoiți este mai mare în sub coajă, prinderea va fi una bună, dar calusarea, vindecarea totală a rănii nu va fi. Și se va vindeca pe porțiuni, ceea ce înseamnă că la primul vânt se va dărâma și se va rupe. Sper să vă fie de folos. Ce spun eu, sper. Sunt sigur că vă va fi de folos. Puneți-o în practică și vedeți rezultatele. Iar până data viitoare, eu vă doresc toate cele bune. V-am pupat!